Salut! Pentru că ai deschis, vreau să te rog un lucru. Nu doar să auzi, nu doar să vezi și nu contează ceea ce afli de aici. Vreau să folosești ceea ce afli prin propria ta experiență practică, prin ceea ce faci tu pentru tine din ceea ce afli. Să-i dăm drumul! Am pentru tine 5 alimente care te fac să fii rachetă, să fii ultracampion mondial la ce vrei tu. Fie că ești gânditor, fie că ești antreprenor, fie că ești sportiv, fie că ai propria ta afacere, fie că ești tată, fie că ești mamă, fie că ești copil. Orice faci în viață, folosind aceste 5 alimente, vei observa cum a ta energie începe să crească. Asta e și ideea. Energia este ca o baterie, ea fluctuează în funcție de cum o încărcăm și o descărcăm. Am vorbit de foarte multe ori cum oamenii pierd energia din corp. În primul rând că se gândesc aiurea și după aia pentru că simt și nu știu ce simt și nu știu ce să fac cu simțurile astea. Ca să ne raportăm la partea fizică, în luna iulie o să fie o conferință foarte interesantă pentru voi despre cum să fim sănătoși la minte, să avem o minte vigilentă, cum să fim sănătoși la trup și la emoții. Trupul are nevoie de o serie de combinații fizice și chimice ca să funcționeze la parametri excelenți. Organele au nevoie de energie, au nevoie de atenție, au nevoie de a le da ceva, să mănânce, să se hrănească, ceea ce nu dăm de obicei. Avem tendința să nu dăm lucruri decât care ne plac. Dacă le folosim și pe cele care nu ne plac neapărat ca gust și le combinăm ca să ne placă ca gust, o să observăm în noi o energie aparte. Vă las pe voi să testați. Acum, liniuța Asterix. Aceste alimente sunt recomandate pentru că le-am mâncat, le-am consumat și știu ce beneficii mi-au adus mie. Rog, studiați-le înainte de a le consuma. Se găsesc oriunde, pe net, la Dr. Roz, la nutriționist, la Paprika TV și unde mai vreți voi. Dar uitați-vă cu atenție la ce consumați. Rog să nu se consume în cantități foarte mari și să nu se ia pe perioade lungi de timp. Consultați dacă e pe cineva care știe mai mult decât mine. Eu nu sunt medic, ci doar sunt căutător de adevăr și de bunăstare mentală, fizică și emoțională. Așadar, 1 este ceaiul Java sau ortosifonul. Este un excelent, de fapt e o plantă, e un excelent ceai care curăță rinichii, curăță bacteriile din corp care nu sunt bune, menține zahărul în sânge pentru cei care au colesterol și este un excelent antiinflamator. Așadar, o cănuță pe zi sau 2 căni pe zi este suficient să începi să vezi cum te simți. 2. Drojdia de bere. Este super vitaminizant, este antidepresiv, este antitoxic, este antianemic și, de fapt, e o ciupercă vie care, odată ce este ingerată, ajută țesutul să se hrănească. Și celula, care are niște mitocondrii în ea, odată ce primește niște substanțe, are vreo 16 aminoacizi. Drojdia de bere e folosită de când egiptenii își plăteau oamenii în drojdie și în sare. Acum drojdia la noi, care se găsește în supermarket și costă mai nimic ca toată, se poate mânca ca substanță, este drojdie activă, e ciupercă vie, care țesutul, după cum spuneam, are multe beneficii odată ce îi dăm din acest mic pachetel. Se poate consuma și drojdie uscată și inactivă, se găsește și ca fulgi și ca pulbere. 3. Spirulina pulbere. Este, dacă vrei, e o super proteină care se digeră foarte repede și are de 10 ori mai mult beta-caroten decât morcovii. Eu, de exemplu, o pun într-un pahar ca asta dimineața, pun cu niște sare grunjoasă, pun cu niște zeamă de lămâie și apă călduță și o jumătate de linguriță de spirulină pulbere și sunt campion. Pentru câteva ore, aportul meu energetic îmi crește entuziasm, îmi crește capacitatea de concentrare și pot face lucrurile mai bine, mai cu atenție, mai cu efort. 4. Ginsengul siberian. Se găsește și la noi. Nu luați lucrurile ieftine din ceea ce vă spun, nu dați bani pe lucrurile ieftine. Ginsengul siberian adevărat costă de la 60 de lei în sus, 100 de grame parcă, dar va ajunge mult timp.
Se găsește în partea de sud a Rusiei, Mongolia, China. E o rădăcină care am văzut în orașul chinezesc, în New York, ginseng siberian, o anumită categorie din această rădăcină costa $5.000, jumătate de kilogram parcă, atât de scump. Aia era o categorie aparte care se spuneau că se găsește foarte rar. Ce avem noi în comerțul nostru și importăm este ginsengul siberian adevărat, e eco și crește energia, vitalitatea, longevitatea, concentrarea, doza de energie pentru efortul fizic și ca și cum îți dă un boost, ca și cum așa te ridică un motor de la fund și ai super energie care nu știi ce să faci cu ea, începi să te simți bine. Recomand să nu se ia mult timp, sau mai ales cei care au anumite probleme cu glandele endocrine, pentru că generează un foarte bun stimulant. Dacă vreți să fiți ok, studiați ce face ginsengul siberian și ce cantitate de energie poate da. Te face să fii rachetă dacă tu vei consuma cu moderație și crescând încet dozajul. 5. E o combinație de mac, cătină, măceșe, in și chia. Mac, măceșe și cătină se găsesc și la noi pe plaiul românesc. Moșii strămoșii noștri le foloseau în foarte multe rânduri. Mac, in se importă, dar inul, știm foarte bine, curăță colonul, curăță intestinul. Cătina și cu măceșele ajută foarte mult la energie. Macul la fel. Semințele de chia le folosesc, este un trib în Mexic, Tarahumara, care aleargă oameni a 160 de kilometri pe zi prin niște canioane în nordul Mexicului și au fost duși la niște ultramaratoane prin America, prin Australia și au câștigat. Și au fost cei reporteri să-i întrebe: băi, ce mâncați voi, cum vă alimentați? Și ei își făceau niște pinole, le numeau ei, niște mici chifle care conțineau niște ovăzi cu semințe de chia multe băgate la cuptor și niște apă. Super gustoase, mai puneau niște nuci sau migdale. Mi-am făcut și eu de multe ori chiar când am urcat pe munți și îți dau turbo, îți dau boost, îți dau turbo de rachetă. Dacă, cum acum le consum, le pun în seara la păstrat în apă, dimineața când mă trezesc, pun niște apă călduță peste și le beau așa. Pentru că ele s-au deschis în apă și se hrănesc cu apă și sunt deschise și corpul le ingeră altfel. Așadar, dragii mei, vă rog frumos, nu recomandați altor persoane lucrurile astea decât dacă le testați voi. Studiați mai întâi despre, practicați-le în doze mici și vedeți dacă sunt pe voi rezultate. Vorbiți cu oameni care știu fitoterapie, medicină alternative și oameni care cunosc lucrurile astea. Nutriționiști eventual. Recomandarea mea, dacă ți-a plăcut și dacă ți este de folos, dă subscribe mai jos la canalul de YouTube, dă un share ca să împărțim asta și cu prietenii, să-ți fie de bine. Practică. Nu asculta și nu crede nimic din ceea ce zic decât dacă pui experiența ta personală și înțelegi ceea ce faci. Să-ți fie de bine!